Amin? Mi-a mai plăcut iar ce a zis cineva, care a atins foarte adânc problema aceasta a bisericii. Mai ales că noi facem trecere acum de la Laodicea din capitolul 3 la capitolul 4, în Apocalipsa, care este prima noastră vizită sus. Laodicea a fost biserica cu care Dumnezeu a avut un conflict între aparențe și realități. Ei spuneau că sunt foarte bine, nu duc lipsă de nimic. Și Domnul Iisus zice, așa vă vedeți voi, dar este o mare diferență între ceea ce vedeți voi și ceea ce aș vrea eu să fiți. Voi credeți că aveți de toate, sunteți îmbrăcat în haine moi, scumpe, aveți belșug și nu știți că sunteți goi ticăloși, orbi. Și într-adevăr, trăim o generație în care foarte multe biserici sunt de felul acesta și mi-a plăcut de aceea ce a zis fratele acesta, că biserica s-a născut din suferințele lui Hristos și continuă să se nască în fiecare generație și în fiecare loc prin suferințele celor care suferă alături de Hristos. Extraordinar de frumos. Biserica nu e vorba de confort și de ha-ha-ha și hi-hi-hi. Hristos a născut-o prin suferință. Apostolul Pavel a zis să împlinesc ce lipsește suferințelor lui Hristos. De altfel, oricine va dori să trăiască cu evlavie va fi prigonit. Biserica este într-un război spiritual cu forțele întunericului. Biserica are un destin extraordinar, dar calea către destinul acela este printr-un război extraordinar. Spunea Valer și cei care merg la procesul care este în San Francisco, că lupta nu este între avocați care sunt mai buni unii sau alții. Și ăia știu legea și ăia știu legea, la fel de bine. Lupta se dă între cei care vor să facă lumina lui Dumnezeu într-o situație foarte tristă și cei care ar vrea să nu lase lumina aceasta să se răspândească și să acopere o nemernicie, o ticăloșie, uciderea pruncilor. Și spunea Valer, ca să nu fac mai lungă, Nan, când a luat cuvântul femeia aia care a reprezentat președinta lui Planned Parenthood, responsabilă de toate uciderile astea, simțeai în aer așa, demonii. Logica ei era, nu ne-a spus nimeni că ceea ce facem este rău. Și spunea Valer, bunul simț ar fi trebuit să le spună. Duioșia de femeie ar fi trebuit să spună. Sentimentul matern ar fi trebuit să spună. Nu ne-a spus nimeni că ceea ce facem este ceva rău. Că omorâm copiii, dar nu-i scoatem bucăți, ci îi scoatem, dacă se poate, părți întregi ca să le vindem. Comerțul cu părți de prunci încă nenăscuți, cu inimi care încă bat. Nan zice, este o confruntare demonică. S-au dus la Curtea Supremă de acolo și au spus să interzică accesul în sală a presei și să se dea un gag order, spun ei. Nimic din ce se discută în sala asta nu are voie să părăsească sala aceasta, dincolo de ușă. Bineînțeles că Harry Miheț și băiatul familiei Coci și-au contestat și judge a zis, nu e niciun motiv. Și spunea, știu că dacă iese în public, au pierdut. Și vor să o țină așa. Să nu știe nimeni ce au făcut ei și ce fac ei în clinicile acelea de abortion. Mă uitam la Harry și ei au zis, am vrea ca judge-ul de aici, că nu întâmplător l-au mutat la San Francisco, unde e cel mai liberal, să aprobe să se meargă la proces. Pentru că procesul ar aduce toate mizeriile astea în fața Americii și America ar mai avea încă o dată ceva de spus, da sau nu, să oprească sau nu măcelul acesta. Asta au făcut-o în Texas și ar trebui să o repete aici în California. Suntem într-un război teribil. Și există în biserici oameni care confundă biserica cu un loc de confort și care îl confundă pe Dumnezeu într-un
cu un bătrân, bunic, binevoitor, pe care n-ai să reușești orice ai face să-l superi. Studiul din seara aceasta ne proiectează, dincolo de capitolele 2 și 3, în Apocalipsa, capitolul 4. E un studiu greu. Eu l-am scris și îl continui să-l scriu. Ce fac însă cu dumneavoastră este mult diferit de ceea ce scriu. Pentru că nu vă confund cu o audiență să vă țin o prelegere. Ce facem noi aici este o interacțiune în părtășia duhurilor noastre și dacă eu nu simt că mă pătrundeți, vă pătrund și mergem, mă opresc, eu la dreapta, eu la stânga, suntem o biserică și mergem împreună și vreau să fie o binecuvântare pentru dumneavoastră, nu vă tratez ca un fel de audiență care trebuie să mă aplaude la sfârșit, chiar dacă mă înțelege sau nu mă înțelege. De aceea, în părtășia noastră, să trecem mai încet decât este scris deja pe internet. Vă rog să deschideți la Apocalipsa, capitolul 4, o să citim capitolul acesta și apoi o să vă dați seama de ce e așa de greu să treci de pe pământ în cer. Să treci de pe pământ în cer. Dar cine nu reușește să facă saltul acesta, n-are rost să citească mai departe cartea Apocalipsei. Toată cheia Apocalipsei e aici, în capitolul 4 și în capitolul 5. Vă veți da seama din lectura acestui pasaj că nu e ușor. Nu e ușor. Vă spun de la început câteva lucruri. O să îl completăm cu încă două pasaje, unul din Isaia și unul din Ezechiel. Nu v-a fost niciodată necaz că Apostolul Pavel, în textul pe care l-a citit Leo mai devreme, a spus: mi-a fost interzis să vă spun lucrurile care le-am văzut și auzit. Și am fi vrut ca el să ni le spună. Nu v-a fost niciodată necaz că n-ați aflat de la Pavel mai mult? Nu aveți gelozie pe oamenii care au avut moarte clinică și pentru câteva minute sau câteva ore au fost dincolo? Unul din frații pe care îi cunoașteți, Nelu Gug, a avut de câteva ori moarte clinică și de fiecare dată am avut harul să fiu aproape de el și mi-a povestit tot ce a fost dincolo. Nu v-am spus niciodată în biserică. N-ați avea curiozitatea să aflați cum e dincolo? Fratele Gug a început să nu mai meargă în biserici pentru că a scăpat într-una dintre ele și a povestit ceva de dincolo și acum oricine îl invită sau oriunde ajunge, îl roagă să vorbească despre ce? Și a spus: nu asta e treaba mea. Nu asta e treaba mea. E adevărat că Apostolul Pavel a spus: Dumnezeu m-a oprit, dar există 2-3 oameni care au fost dincolo și Dumnezeu nu i-a oprit. Și unul dintre ei este Apostolul Ioan. Nu numai că nu l-a oprit, dar Dumnezeu i-a zis: scrie, Ioane, ce n-a văzut și ceea ce n-a scris Pavel, tu scrie. Și avem cel puțin 3 ferestre către eternitate sau către cer prin 3 autori ai cărților Bibliei. Noi facem studiul acesta în paralel cu alți predicatori care îmi sunt prieteni și după ultimul studiu despre Apocalipsa din capitolul 3, din Apocalipsa 3, Laodicea, m-au prins la cod cu niște ironii de-a lor. Numai Daniel putea să scoată ceva bun și din Laodicea. Chiar că din Laodicea n-a predicat nimeni niciodată ceva pozitiv. S-a găsit Daniel să scoate ceva bun din Laodicea. Dar ne-a plăcut chestia aia cu generația Enoch. Și faptul că la cea mai decăzută biserică Dumnezeu îi face cea mai înaltă promisiune. Și faptul că le spune: am să vin și am să stau cu voi așa cum am stat cu Enoch înainte de potop. Cu cât era lumea mai rea, eu am stat cu Enoch și am spus: hai acasă. Și
Că așa este. Acolo în Apocalipsa n-am văzut-o, dar uite acum am văzut-o, îi voi da toiag de cârmuire peste neamuri, va sta împreună cu mine pe tronul Tatălui, după cum Tatăl mi-a dat să stau pe tronul acela. Numai Daniel putea să scoată ceva pozitiv din Laodicea. Săptămâna aceasta am primit o confirmare de la un psihiatru. Vă rog să mergeți cu mine în lucruri puțin mai grele. Psihiatrul acesta a spus că starea de normalitate și starea de boală psihică se citește din comportament. Și starea de normalitate se măsoară dacă omul poate găsi ceva bun în toate lucrurile care îl înconjoară. Când te atinge boala, începi să nu mai vezi nimica bun în jur. Și când te apucă depresia, îți vine să îți iei viața. Și săptămânile acestea a fost în mormântare mare în Riverside, păstorul bisericii Harvest, unul dintre păstorii din Harvest, care a fost la botez în ocean împreună cu Greg Laurie și a luat viața. Și au fost tot felul de articole și psihiatrul acesta spunea: starea de normalitate se vede când poți deosebi ceva bun în toate lucrurile care sunt în jur. Și boala este în momentul în care nu mai vezi nimic bun în jurul tău. Am zis, băi, băiete, dacă ăsta are dreptate, în biserica noastră sunt mulți bolnavi. Mergeți un pic cu mine pe dimensiunea asta. Și în poporul român, în România, majoritatea sunt bolnavi. Politica și evenimentele au făcut pe români să nu mai vadă nimic bun în țara aceea. Și au plecat 2 milioane și ceva de oameni cu trai stambăți. Cine s-a întors în România și cumpără pământ cu nemiluita, cu zecile de mii de hectare? Cine? Prințul Charles. Și românii spun, nu se poate, are el o șmecherie, noi fugim din țară și ăsta cumpără țara. Ce vede el în țara asta frumos, că noi nu mai vedem nimic frumos? Nu mă bag în politică, spun, Charles ar putea să fie încă sănătos. Iar România să fie intrat într-o nevroză din care nu mai e o întoarcere la Dumnezeu să o facă sănătoasă. Dar starea de sănătate și de maturitate se manifestă în faptul că poți să găsești ceva bun în jurul tău întotdeauna. Mi-ar fi greu să spun în toate lucrurile și în toate persoanele, pentru că sunt și oameni care sunt chiar rău și sunt catastrofe în care parcă nu există nimic bun. Dar să nu vezi ceva bun în familia în care trăiești, în copiii tăi, în soția ta, în rudele tale, să nu ai prieteni pe nimeni, să stai într-o biserică și să fii numai puf și buf și nimic să nu-ți placă și să fii gică contra și să fii plin de lăstar de amărăciune. Să fii într-o țară ca America și să fii nemulțumit. E dovadă de ceva rău aici. Ceva rău aici. Și m-au întrebat frații dacă e adevărat ceea ce am spus, că n-aș alege niciuna din bisericile din Apocalipsa când ar fi vorba să hotărăsc în care să fiu, și am zis absolut. Absolut, rămân la părerea aceea. Ai stat și într-o biserică ortodoxă. Asta. A stat fratele Traian Dors, ale cărui poezii le spunem în toate bisericile. A stat fratele Niculiță, care a reacționat violent împreună cu toți frații din gruparea dânsului, că eu am îndrăznit să spun că a trecut la baptiști. Fratele Niculiță a zis, n-am trecut niciodată la baptiști. Ai stat la catolici? Da. Ai stat la prezbiterieni și tinerii mi-au spus că au fost aici în Iorbalinda la un român care este pastor la o biserică prezbiteriană. Cum să nu? Ai stat la luterani? Și am spus, da, mențin poziția și părerea că ceea ce a scris Domnul Iisus în capitolul 2 și capitolul 3, cele 7 scrisori fiecărei biserici,
ne spune că în orice biserică ai șansa să fii un biruitor, amin? Și în fiecare biserică ai șansa să fii un învins. Cu alte cuvinte, poți să fii biruitor în cea mai rea biserică și poți să fii un biruit în cea mai înaltă biserică. Care ai alege dumneatale? Pentru că mesajul din capitolele 2 și 3 nu este doar pentru bisericile de acolo. Fiecare scrisoare se termină cu un apel. Cine are urechi de auzit să asculte ce zice bisericilor Duhul. Adică mesajul acela e pentru mine și pentru tine. Nu te mulțumi că ești într-o biserică foarte bună. S-ar putea să fii un învins într-o biserică foarte bună și soarta asta să fie tragică. Și s-ar putea ca altul să fie într-o biserică totalmente compromisă, dar acolo să fie un biruitor și să aibă parte de celui ce va birui, îi voi da și să aibă răsplată. Așa că mențin părerea că Dumnezeu a rânduit să mă nasc în secolul 20, într-o casă în care s-a unit credința unui baptist cu baptist creștin după Evanghelie, tata, cu o evreică convertită, așa cum a fost cu fratele Vumbran, și sunt cu dumneavoastră. N-am ales-o eu, așa a fost să fie. Mi-aș schimba familia creștină? Nu neapărat. Aș vrea însă, acolo unde sunt, să fac parte din cei care au biruit și biruiesc. N-ai nicio șansă să dai vina pe cei din jurul tău sau pe locul, timpul, veacul. Dacă aș fi trăit în secolul XII. Dacă eram eu în Franța. Dacă nu mă nășteam în Coreea de Nord și mă nășteam și eu în Los Angeles. Nu poți să spui asta înaintea lui Dumnezeu. Textul de până acum, vorbind despre pământ și de credincioși și de credință, spune celui ce va birui. În fiecare biserică, Daniel, există unii care biruiesc, indiferent de starea bisericii, și în fiecare biserică există unii care sunt învinși, indiferent de starea bisericii. Responsabilitatea este a ta. A ta. Și atunci m-am dus la Domnul și am spus, Doamne, dar care este barometru, termometru? Să știu dacă sunt între cei pe care i-a luat valul și trăiesc în lumea asta cu doi pepeni într-o mână, vreau și cu cerul, vreau și cu pământul, ca și cei care sunt creștini formali și care se păcălesc pe ei doar pentru viața asta și au un fel de asigurare de eternitate, dar trăiesc de fapt în firea pământească. Care e metoda să mă cercetez pe mine și să spun și la frați să cerceteze și ei? Și răspunsul mi-a venit când studiam cartea Apocalipsei, dar n-am mai văzut, mai tulburat zilele acestea și mai retras, parcă eram undeva în altă lume sau între lumi. Răspunsul de la Domnul a fost acesta: dacă ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de sus. Ăsta este testul. Ăsta este testul. Care este reacția ta când Biblia îți vorbește de lucrurile de sus? Iar astăzi noi avem trecerea de la capitolul 3 la capitolul 4 și 5, în care îi se deschide o ușă sus și Domnul Iisus zice: acum, prin Ioan, vreau să vă arăt ceea ce nu v-a zis Pavel. Și vă duc undeva sus, nu la periferie. Vă duc direct în mijlocul împărăției cerului și primul lucru pe care îl veți vedea cu ochii voștri nu vor fi serafimi, alte făpturi, domnii, scaune de dregătorii și alte creaturi. Vă voi duce direct înaintea tronului lui Dumnezeu. Și în funcție de reacția pe care o ai, îți dai seama dacă ești deja născut pentru cer și când citești despre toate lucrurile astea, tresari. Ai un freamăt în suflet și spui: oh, Doamne, vreau să ajung acolo. Sau, citindu-le acestea, o să spui: astea sunt niște metafore. Astea sunt niște caricaturi. Astea sunt niște chestii cu culori, cu cercuri, cu ochi, cu numere, pe care nu le înțelege nimeni. Nu-mi plac. Chestiile astea nu-mi plac. Mai mult mă tulbură pe mine. Mie nu-mi trebuie asta. Predică, frate, de la Matei, treci dacă vrei la Efeseni, dar nu mă băgam textele astea.
Dacă ați umblat împreună cu Hristos, dacă ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Să încerci, cum spunea fratele de la Bistrița, să trăiești pentru viitorul bisericii. O expresie extraordinară care a avut el. Prezentul nostru al bisericii trebuie trăit, experimentat în perspectiva viitorului. Mi-a plăcut, am învățat-o imediat pe din afară. Prezentul nostru trebuie trăit, experimentat în perspectiva viitorului. De-abia atunci are valoare. Este un om care abia aștepta să ajungă dincolo. Sigur, textele sunt șocante și toată introducerea aceasta cred că v-a pregătit măcar într-o mică măsură. A doua observație pe care vreau să vă fac este că materialele acestea exotice cu care o să ne întâlnim și care nu sunt din viața noastră de fiecare zi, sardium, cristal, tot felul de pietre scumpe, majoritatea dintre noi nici nu știm ce înseamnă. Nici nu știm ce înseamnă. Eu am să vă aduc poze, o să vedeți. O să iau de la frați care s-au dus, au făcut cercetări și ne-au spus cum sunt toate culorile acestea și de ce sunt pietrele astea și nu alte pietre. Spre sfârșitul Apocalipsei sper să fim cumva familiarizați cu ele, pentru că atunci când va veni cetatea Noului Ierusalim, va avea 12 temelii, fiecare din altfel de piatră. Da. Deși sunt exotice și pentru noi sunt stranii, nu vă speriați de ele. Vreau să vă spun că din tot ceea ce există, acestea sunt materialele cu valoarea cea mai mare în istoria omenirii. Nimeni nu poartă un ghiul sau un inel cu o piatră de varză. Da? Nimeni nu-și face un colier cu morcovi. Nu? Sau să-și pună pe păr sau pe la urechi salată sau sarmale, deși n-ar fi chiar. Când Biblia te duce la cele mai scumpe din cele mai scumpe, cele mai prețioase din cele mai prețioase, ideea pe care trebuie să o ai și sentimentul pe care trebuie să-l ai este wow! Ceea ce în lumea noastră este în cantitate așa de mică încât a ajuns să fie considerat o raritate și să aibă valoare așa de mare, acolo astea sunt the basics. Noi încă nici nu știm ce înseamnă valoare. Tot ceea ce visăm în lumea noastră acolo este împlinirea la factorul infinit. Așa că nu vă speriați de ele, ci spuneți, Dumnezeu ne învață un ordin de valoare și ne spune ce e în cer este de la ceea ce considerați voi cel mai valoros, scump, în sus. Deci nu putea să fie altfel. Citim, da? Apocalipsa, capitolul 4. După aceste lucruri, m-am uitat și iată că o ușă era deschisă în cer. Glasul cel dintâi pe care l-auzisem ca sunetul unei trâmbițe și care vorbea cu mine mi-a zis: suie-te aici și îți voi arăta ce are să se întâmple după aceste lucruri. Pauză. Am să-ți arăt ce are să se întâmple după aceste lucruri. Aceste lucruri sunt cele care au fost în capitolul 2 și capitolul 3, vremea bisericii. Suie-te aici să-ți arăt istoria lumii de după capitolul 2 și capitolul 3. Suie-te aici, suie-te aici. Am văzut o ușă deschisă în cer. Sunt comentatori care jonglează puțin cu cuvintele din capitolul 2, 3 și 4. Nu neapărat sunt de acord cu ei, dar vi le spun unele dintre ele. La ultima biserică, Domnul Iisus era afară și spunea: iată, eu stau la ușă și bat. Și sunt comentatori care spun: când ușa de pe pământ se închide pentru Hristos, Hristos îi spune lui Ioan: noi nu v-am închis niciodată ușa. Nu spune că s-a deschis în timpul în care Ioan mergea acolo. Ușa era deschisă. Pământul nu mai are loc pentru noi, spune cu alte cuvinte Dumnezeu.
Ioane, scrie așa: iată, eu stau la ușă și bat. S-a închis ușa pentru noi și va începe judecata pământului, care nu mai are loc pentru noi. Nu mai avem ce să recuperăm de pe planeta asta. Noi însă avem o ușă deschisă pentru voi. Și o așteptăm. Al doilea lucru pe care îl spun comentatorii este că Ioan reprezintă aici biserica. Prin faptul că Dumnezeu îi spune suie-te aici, ar fi momentul răpirii în care biserica pleacă sus. Am zis și eu amin un număr de ani. John MacArthur m-a dus însă cu picioarele pe pământ zilele acestea și a spus: Ioan nu reprezintă biserica. Înălțarea lui Ioan la cer nu este răpirea care este precedată de o transformare, de o schimbare într-o clipită. Și vom fi proslăviți. Ioan nu trăiește nicio transformare. Ioan se va întoarce pe pământ și va trăi până la vârsta de peste 100 de ani. Plecarea lui Ioan la cer nu este răpire. Ce s-a întâmplat cu Ioan când a fost la cer nu este ce se va întâmpla cu noi când vom pleca la cer. Noi când plecăm la cer. Și suntem schimbați într-un chip asemenea lui și s-a terminat. E greu să vezi, poți să vezi dacă vrei, dar nu poți să impui acestui text să spui că suiete aici este Ioan reprezentantul bisericii. El este înălțat nu pentru transformare, nu pentru preschimbare. El este urcat sus pentru informare. Informare fără transformare. Vino, vezi, du-te și scrie și spune-le. Nu neapărat este evoluția bisericii. Deci aici suntem așa cum suntem. Unii așa și unii așa. Al treilea lucru pe care vreau să vi-l spun la versetul 1 este că Biblia vorbește despre suiete aici și îți voi arăta ce se întâmplă după aceste lucruri. Numai decât am fost răpit în Duhul și iată că în cer. Ce înseamnă cer? Unde a ajuns Ioan de fapt? Unde a ajuns Isaia și unde a ajuns acest Ezechiel? Unde? Și atunci comentatorii spun, întotdeauna trebuie să traduci Biblia prin Biblie și trebuie să te duci la primul loc în care apare pe paginile Sfintei Scripturi cuvântul cer. Și aceasta este Geneza, capitolul 1, în care ne spune, la început Dumnezeu a făcut cerurile, la plural, și pământul. După care spune, a despărțit apele de sus de apele de jos și a numit întinderea aceasta cer. Cer. Apostolul Pavel spune, eu am fost răpit în al treilea cer. Păi care sunt primele două? Și sunt mai multe trei? Pentru că avem suficiente texte în Sfânta Scriptură care ne vorbesc despre cerurile cerurilor. Solomon așa, eu nu îndrăznesc să-l contrazic pe Solomon, când se roagă la inaugurarea templului, spune, dar ce? Va locui Dumnezeu într-o casă? Iată că cerurile cerurilor. Biblia dă dreptate celor care cred că nu trăim într-un univers, cum cred materialiștii și ateii. Noi trăim într-un multivers. Există cel puțin 3 ceruri pe care le identificăm foarte ușor. Cerul acesta atmosferic între apele oceanului și apele norilor. Și aici trăiesc viețuitoarele care zboară pe toată fața pământului. Și merg avioanele, mergem și noi în cerul acesta și evoluăm. Dar dincolo de nori aceștia există cerul astronomic. Cerul astronomic nu este o extindere a cerului atmosferic. Cu alte cuvinte, nu e dincolo cum e aici. Nu e deloc așa. 80% din materia pe care o descoperă oamenii de știință în ecuațiile lor nu există. Și atunci au ajuns să spună, e materie neagră, pentru că dacă e neagră nu se vede. E antimaterie. Nu. Am văzut acum o gaură neagră, astăzi ascultam la radio aici în Los Angeles, și spunea, o imensă gaură neagră a fost deschisă și ar putea să înghită toată galaxia noastră. După care încheia reporterul,
este însă suficient de departe ca să nu prezinte niciun pericol pentru noi. Unde gravitaționale, curbura spațiu-timp, cerul astronomic este cu totul altfel decât cerul nostru care trăim pe pământul acesta. Nu ne dăm seama, dar ei îl pun în ecuație și nu-l pot înțelege. Foarte complicat. Și după aceea este un cer, numit al treilea cer, care are alte dimensiuni și care se manifestă altfel. Apostolul Pavel spune, eu am fost răpit în acest al treilea cer, cunosc un om în Hristos care a fost răpit în al treilea cer și până o face o precizare. Ține el să o facă de 2 ori. Dacă a fost în trup sau fără trup, nu știu. Dumnezeu știe. Cu alte cuvinte, în cerul acesta al treilea, trupul nu este strict necesar. Poți pătrunde în cerul acesta fără trup. Atunci unde este? Și Pavel zice, e o taină. S-ar putea să fie aici. Și s-ar putea să permeze totul și noi să nu-l vedem. Nu are dimensiunile noastre. Are cu totul și cu totul alte dimensiuni. Aduceți-vă aminte că după înviere, Domnul Iisus apărea și dispărea. Îi trebuia ca luceafărul lui Emirescu să străbată constelații, zeci de mii de sus. Nu. Pleca și venea. În cu totul alte dimensiuni. Apostolul Pavel a trăit o răpire sufletească și a fost în al treilea cer, gata. Ioan zice, în ziua Domnului eram în Duhul. Și am venit înapoi. Și expresia aceasta, eram în Duhul, este repetată în Apocalipsa de câteva ori și unii spun că fiecare este o vedenie de sine stătătoare și reprezintă 4 ocazii în care Ioan a fost plecat, a venit înapoi, pe urmă iar a fost plecat, a venit înapoi. Lucrurile se complică. Lucrurile se complică. Dați-mi voie să citesc textele și ne întâlnim data viitoare. Numai am vrut să vă arăt că lucrurile sunt foarte frumoase, mult deasupra ceea ce putem noi înțelege, dar și extraordinar de prețioase. Și este viitorul în care vom ajunge. Ne cheamă, inima noastră jinduiește. Apostolul Pavel spune, fraților, un singur lucru. N-am voie să spun, dar pot să vă spun un singur lucru. Sunt strâns din 2 părți. În ce mă privește pe mine, aș vrea să plec. Îmi place acolo. Ce am văzut acolo e perfect pentru mine. Pentru voi merită să mai rămân, dar pentru mine, mâine plec, acum plec. Isaia, capitolul 6, citim textul, apoi Ezechiel și apoi Apocalipsa și cu aceasta terminăm. Acestea sunt lucrurile de sus, lucrurile care sunt în alte dimensiuni, lucrurile pe care le vom pătrunde și noi într-o bună zi, dar care deocamdată ni se par așa de stranii pentru că suntem în temnița acestui univers care se numește planeta Pământ. În anul morții împăratului Ozia am văzut pe Domnul șezând pe un scaun de domnie foarte înalt și poalele mantiei lui umpleau templul. Serafimii stăteau deasupra lui și fiecare avea 6 aripi și 2 își acopereau fața, cu 2 își acopereau picioarele și cu 2 zburau. Strigau unul la altul și ziceau, Sfânt, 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 Sfânt este Domnul oștirilor, tot pământul este plin de mărirea lui. Și se zguduiau ușorii ușii de glasul care răsuna și casa s-a umplut de fum. Deschideți la Ezechiel, capitolul 10, între altele, că nu vreau să vă duc la capitolul 1. Capitolul 1 era cu întâlnirea slavei Domnului, cu toate roțile alea, noi am trecut prin Ezechiel. Ezechiel, capitolul 10. E plecat în cer, Iisus acolo în al treilea. M-am uitat și iată că pe cerul care era deasupra capului heruvimilor era ca o piatră de safir. Deasupra lor se vedea ceva asemănător cu un chip de scaun de domnie. Și Domnul a zis omului aceluia îmbrăcat cu haine de in, vâră-te între roțile de sub heruvim, umpleți mâinile cu cărbune aprinși care sunt între heruvim și împrăștie peste cetate. Și el s-a vârât între roți sub ochii mei. Heruvimii stăteau în partea dreaptă a casei când s-a vârât omul acela între roți, iar norul a umplut curtea dinăuntru.
Cu alte cuvinte, nimic din ceea ce se întâmplă pe pământ nu este declanșat mai înainte în cer. Și veți vedea în Apocalipsa cum din templul lui Dumnezeu ies îngeri cu trâmbițe, ies cu pocale, vin, proclamă, strigă, totul se întâmplă din templul lui Dumnezeu, de acolo ies lucrurile și apoi se întâmplă pe pământ. Atunci slava Domnului s-a ridicat de pe heruvim și s-a îndreptat spre partea pragul casei, așa încât templul s-a umplut de nor și curtea s-a umplut de strălucirea slavei Domnului. Vâjuitul aripilor heruvimilor s-a auzit până în curtea de afară, ca glasul Dumnezeului celui atotputernic când vorbește. Când a poruncit, deci, omului aceluia îmbrăcat în haina de in să ia foc dintre roți, dintre heruvim, omul acesta s-a dus și s-a așezat lângă roți. Atunci un heruvim a întins mâna între heruvim spre focul care era între heruvimi. A luat foc și l-a pus în mâinile omului aceluia îmbrăcat cu haina de in. Și omul acela l-a luat și a ieșit afară. La heruvim se vedea ceva ca o mână de om sub aripile lor. M-am uitat și iată că lângă heruvim erau 4 roți, o roată lângă un heruvim și o roată lângă celălalt heruvim. Dar roțile acestea străluceau ca o piatră de crisolit, iarăși pietrele acestea. După înfățișare, toate cele 4 roți aveau aceleași chip, fiecare roată părea că este în mijlocul unei alte roți. Te rog frumos, dacă vrei să pui imaginile pe ecran în timp ce eu vorbesc, dumneavoastră să uitați acolo. Avem frați care au încercat să facă imagini în 3 dimensiuni dintre al 3-lea cer care există în cine știe câte infinite dimensiuni. Și nu merge. Nu merge. Dăm următoarea imagine. Cum să reprezint în 3 dimensiuni realități care sunt în mult mai multe dimensiuni? Mai una. Dă și mai caragioasă. Orice încercare de a desena, ce aici, asta e mai modernistă, este caragioasă și te face de rușine. Nu putem să ne închipuim în 3 dimensiuni lumea de dincolo în mai multe dimensiuni. Când mergeau de cele 4 laturi ale lor. Ați auzit de roți care au laturi? Și nu se învârteau în mers, ci mergeau încotro mergea capul, fără să se învârtească în mersul lor. Tot trupul heruvinilor, spatele lor, mâinile lor și aripile lor erau pline de ochi ca și cele 4 roți din prejur. Am auzit cu urechile mele că roțile erau chemate roți învârtitoare. Asta lămurește totul. Așa-i? Acum ne-a clarificat. Fiecare avea 4 fețe. Fața celui dintâi era o față de heruvim, fața celui de-al doilea o față de om, a celui de-al treilea o față de leu și al celui de-al patrulea o față de vultur. Ca cele 4 evanghelii, ca alte lucruri care sunt Geneza, capitolul. Și heruvimii s-au ridicat, erau făpturile vii care le văzusem lângă râul Chebar, capitolul 1. Când mergeau heruvimii, mergeau și roțile cu ei. Și când își întindeau heruvimii aripile ca să se înalțe de la pământ, nici roțile nu se depărtau de ei. Când se opreau ei, se opreau și ele. Și când se înălțau ei, se înălțau și ele cu ei, căci Duhul făpturilor vii era în ele. Aha, acum am înțeles. Câteodată, zici, n-a avut dreptate Dumnezeu când l-a lăsat pe Pavel, când i-a interzis lui Pavel să vorbească, măcar nu l-a făcut de râs. Ezechiel încearcă să scrie, Isaia încearcă să scrie, dar în afară de admirație și de ceea ce vom avea când vom studia împreună capitolul 4, mintea noastră, rațiunea noastră cedează. Slava Domnului a plecat din pragul templului și și-a așezat pe heruvimi. Heruvimii și-au întins aripile și s-au înălțat de pe pământ sub ochii mei. Când au plecat ei, au văzut roții, au plecat și roțile cu ei. Da? Și acum textul nostru, care acum o să vă pară mult mai clar. Da, credeți dumneavoastră. Repet, capitolul 4 și capitolul 5 sunt cele mai grele pasaje din Apocalipsa. Dacă reușim să trecem de la istoria bisericilor care e aici pe pământ, la templu și să înțelegem că tot ce se va întâmpla în restul cărții va fi decis în templu și aplicat pe pământ, am înțeles Apocalipsa. Dacă nu reușim să vedem templu, tronul și pe cel care ia deciziile, restul e foarte greu. Numai decât am fost răpit în Domnul, în Duhul, capitolul 4, versetul 2. Același limbaj confirmă relatările celor doi, ceea ce înseamnă că sunt adevărate. Au văzut aceleași lucruri.
Și iată că în cer era pus un scaun de domnie. Și pe scaunul acesta de domnie ședea cineva. Abia aștept să ne oprim la versetul acesta un pic. Cel ce ședea pe el avea înfățișarea unei pietre de iaspis. Foarte clar pentru biserica de Anaheim. Noi toți știm ce e iaspis, da? Și de sardiu. Și scaunul de domnie era înconjurat cu un curcubeu ca o piatră de smarald la vedere. De smarald, mai sfin, ce știm despre el, este de culoare verde. Cum o fi un curcubeu care are toate culorile să arate verde? Să vedem data viitoare. Și de aici marea erezie a lui Mahomed și de ce pe toate steagurile țărilor musulmane, islamice, trebuie să existe culoarea verde. E de aici, din versetul ăsta. În prejurul scaunului de domnie stăteau 24 de scaune de domnie și pe aceste scaune de domnie stăteau 24 de bătrâni îmbrăcați în haine albe și pe capete aveau cununi de aur. Din scaunul de domnie ieșeau fulgere, glasuri și tunete. O, Dumnezeu nu este un bătrân simpatic pe care nu poți să-l enervezi. Dumnezeu este un foc mistuitor. Urmează judecata pământului. Înaintea scaunului de domnie ardeau 7 lămpi de foc. Totul e foc, totul este purificat, gata de pedeapsă. Care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu. În fața scaunului de domnie mai este un fel de mare de sticlă, asemenea cu cristalul. În mijlocul scaunului de domnie și în prejurul scaunului de domnie stau 4 făpturi, pline cu ochi pe dinainte și pe dinapoi. Ops! Trimiterea este la Ezechiel, da, interesant, dar și la Exodul, capitolul 38. Cea dintâi făptură vie seamănă cu un leu, ca și dincolo. A doua seamănă cu un vițel, tot ca acolo. A treia are fața ca a unui om, tot așa. Și a patra seamănă cu un vultur care zboară. Seamănă că nu sunt niște metafore, astea sunt niște realități pe care, la diferențe de sute de ani, nu? Oameni care s-au dus în cer le-au văzut la fel. Fiecare din aceste făpturi vii aveau câte 6 aripi și erau pline cu ochi de jur împrejur și pe dinăuntru, de jur împrejur și pe dinăuntru. Asta e o expresie care mi-a explodat toată trigonometria și geometria mea. Dacă e de jur împrejur, e absolut și înăuntru. Dar zice, e de jur împrejur și pe dinăuntru. Zi și noapte ziceau fără încetare, Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul Dumnezeu, cel atotputernic care era, care este, care vine. Cristi, te rog, punem următoarele 3 sau 4 slide-uri din Apocalipsa 4 și termin cu următoarele 4 versete. Spre deosebire de Ezechiel și spre deosebire de Isaia, aceasta este imaginea pe care ne proiectează Ioan în mentalul nostru prin ceea ce citim. Încolo fiecare este lăsat la bogăția imaginației lui să-și poată închipui. E tare greu să-ți închipui. Aceasta este una din posibilele reprezentări grafice. Dă-mi-o pe următoare. Asta e alta. Asta e alta. Care e mai corectă? Vă aștept vinerea viitoare. Când aceste făpturi vii aduceau slavă, cinste și mulțumiri celui ce ședea pe scaunul de domnie și care este viu în vecii vecilor, cei 24 de bătrâni cădeau înaintea celui ce șade pe scaunul de domnie și se închinau celui ce este viu în vecii vecilor și aruncau cununile înaintea scaunul de domnie și ziceau, citim toți versetul 11, Vrednic ești, Doamne, și Dumnezeul nostru să primești slava, cinstea și puterea, căci Tu ai făcut toate lucrurile și prin voia Ta stau în ființă și au fost făcute. Amin. Nu e ușor să te sui sus. Vă aștept vinerea viitoare să învățăm să privim spre lucrurile de sus, unde Hristos stă întronat, așezat la dreapta lui Dumnezeu. Glorie, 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 glorie lui. Amin.
vă va place Apocalipsa. Vă simt în Duhul meu. Vom fi luați de Dumnezeu, ridicați deasupra acestei lumi și vom înțelege că indiferent ceea ce se întâmplă, există sus acolo un Dumnezeu atotputernic care are ultimul cuvânt, că nu se mișcă nimic pe pământ care să nu fie decis acolo, că Dumnezeu are la dispoziția Lui câți îngeri? Nenumerați, adică. Că clima acestei planete, vânturile și seceta și temperatura sunt în mâna unor îngeri, nu a mișcărilor ecologice, caragioase cum sunt. Cutremurile se întâmplă după planul lui Dumnezeu. Războaiele se întâmplă din cauza unor înfruntări din lumea spirituală. Vă va place Apocalipsa. Vă veți îndrăgosti de ea. Nu întâmplător, la începutul cărții spune: ferice de cel ce citește și ascultă cuvintele prorociei acestuia. Amin. Ne ridicăm și ne rugăm. Dacă nu te-ai speriat, este bun. Dacă începi să înțelegi că Dumnezeu este mult deasupra lumii noastre, este bun. Dacă îți dai seama că avem de-a face cu cineva ale cărui gânduri sunt așa de deasupra gândurilor noastre, cum este cerul deasupra pământului. Și că Dumnezeul acesta ne-a făcut harul să fie binevoitor celor care și-au pus nădejdea în Iisus Hristos. Îți vei da seama ce grozav este să cazi în mâinile Dumnezeului celui viu. Iar tu ai scăpat. Pentru că ai păzit cuvântul prorociei mele, ascultării de mine, am să te păzesc și eu de ceasul încercării care are să vină peste lumea aceasta. Vei privi cu ochii tăi, ca și Ioan, la pedeapsa grozavă a planetei și apoi la judecata finală și la iazul de foc și la moartea a doua și apoi vei învia împreună cu cartea aceasta în capitolul 20 și capitolul 21 la nunta mielului și la eternitate. E așa de frumos. Spune-i câteva cuvinte Domnului în seara aceasta.